unul din cei mai talentați actori ai plaiului nostru. În toată creația sa, cea teatrală și cinematografică, a știut să facă să vibreze sufletele spectatorilor. Nu pot să nu reproduc acum câteva cuvinte pline de miez spuse cândva de o colegă, actriță de la Teatrul Dramatic, Vasile Alexandri, din municipiul Bălț. Și anume, atâta blândețe, atâta înțelepciune, atâta cum se cădenie în ochii lui, pe scenă, măcar să taci lângă el, este o mare onoare. Nu cred că ceva mai frumos și mai subtil putea să spună cineva. Bună ziua, stimați consilieri, bună ziua, dragi spectatori, bună ziua, onorați oaspeți, bună ziua, stimați colegi din toate colectivele prezente astăzi la această competiție teatrală plină de suflet. Cu adevărat, Glingeniu astăzi o putem remarca ca capitala culturală a Republicii Moldova. Bine ați venit la acest eveniment de o certă valoare artistică, bine ați venit la Mihai Volontir, bine ați venit cu sufletele pline de dragoste față de creația acestui mare om al culturii, bine ați venit să comemorăm acest personaj care a dus faima nu numai în Republica noastră, dar și peste hotarea ei. Eu nu voi vorbi mult astăzi despre Mihai Volontir, fiindcă o să încercăm să o facem toți împreună. Vor aduce mesaje colegii noștri din colectivele teatrale, vor vorbi invitații noștri de onoare și toți împreună vom savura această plăcere și vom promova acest nume celebru, Mihai Volontir. Iar pentru început, dacă am venit la cineva în speție, eu când merg, prefer să mă întâlnesc cu gospodarul. Da? Gospodarul de astăzi este domnul primar Vasile Vârcă și doamna președinte a raionului, doamna Aleona Beza. Vă rog frumos! Bună ziua, stimați glingenieni, oaspeți! Bună ziua și la colectivele care au venit, care n-au uitat de baștina lui Mihai Volontir. Eu mă aliniez la cuvintele lui domnul Oleg Volontir și cu prilejul sărbătorii care au trecut 8 martie, vreau să felicit pe toate doamnele și domnișoarele și vă doresc multă sănătate, fericire, să aveți clipe frumoase alături de cei dragi, să se împlinească toate gândurile, planurile, să fiți stimate și iubite și pace în țară. Bună ziua, glingeni! Bună ziua, oaspeților care ați venit la Glingeni! Bună ziua, actorilor! Bună ziua, domnul Volontir, cel care este cu ideea de a avea în Glingeni festivalul dedicat Marelui Volontir. Mă bucur mult să văd sala plină, să văd sala plină cu doamne, domnițe și domni. Vreau să acord și eu cuvinte de felicitare doamnelor cu ocazia sărbătorii Zilei Femeilor și vreau ca această zi să o aveți în fiecare zi. În fiecare zi să știți că sunteți frumoase, în fiecare zi să știți că sunteți puternice, în fiecare zi să știți că drepturile dumneavoastră pot fi apărate,
în fiecare zi să vă crească copiii frumoși, să vă bucurați de viață. Și ca să revenim la Mihai Volontir, cel care a fost și este marele actor al poporului nostru. Sunt fericită că l-am cunoscut pe Mihai Volontir și față în față, ori în anii 80 și 90 îmi făceam studiile la Universitatea din Bălți și eram atât de fericiți și mândri, noi, studentele, când îl întâlneam pe domnul Volontir pe bulevardul orașului Bălți, ori dumnealui zilnic dimineața mergea către Teatru Vasile Alexandrii. Și întotdeauna mâinile lui așa după spate, ne saluta frumos și ne ura o zi frumoasă. Nu știu cum de s-a întâmplat, cerul a dorit așa ca să ajung la baștina lui Volontir și să-i mărim interpretările sale vestite în filmele cu renume Budulai, cel mai film, și o șatră duce, cum se numea, stați că mi-a fugit. Nu, dar aici Budulai nu este, sau este și într-o șatră? Da, corect. Toate filmele Marelui Volontir și toate personajele jucate de către marele actor erau o frumusețe, ori în ele se plămădeau și erau niște personaje bune, niște personaje unde caracterul bărbatului, cu atitudine față de femei, cu atitudine față de munca grea, cu atitudine față de valorile general umane, acestea erau valorile pe care le transmitea Marele Volontir. Nouă nu ne rămâne decât să fim mândri că suntem pământeni cu Volontir, să-i transmitem în continuare creația pentru tinerele generații în creștere, să cunoască căci a existat un domn Volontir care iubea țara, care iubea neamul, care se mândrea cu moldovenii, care se mândrea că a crescut acolo în Codru, care iubea animăluțele, care transmitea nouă generațiilor în creștere doar bunul simț și tot ce este omenesc. Să trăim, să valorificăm creația domnului Mihai Volontir și să nu uităm cine am fost și cine suntem. La mulți ani și să avem o după-amiază frumoasă astăzi. Și încă o dată felicitări tuturor teatrelor care au sosit și să avem împreună o delectare teatrală. Aș invita aici pe doamna Aurica Condrea, reprezentantul Cancelariei de Stat al Republicii Moldova, să spună două cuvinte despre Mihai Volontir. Vă mulțumesc, doamnă președinte. Eu n-am să monopolizez microfonul, doar vreau să vă spun că eu sunt mândră, că oarecum fac parte și eu din consătenii lui Marele Boris Volontir. Hai, Volontir, mă iertați, vă rog, mă uitam la domnul Volontir. Nu de acasă și pune masă. Ce rătare. E nepotul. Da, e nepotul. Așa că, stimați consăteni, vă doresc să aveți, în primul rând, multă sănătate, să vă mândriți cu consăteanul dumneavoastră Mihai Volontir și să aveți o zi minunată și să aveți parte de multe momente plăcute. O zi frumoasă! Iar acum, eu felicit toate doamnele și domnișoarele,
Floricică de parte. Administrații publice locale. Ați auzit, da? Cele mai frumoase flori pentru toate doamnele în această seară, în această sală. Remarcabilă este această întâlnire și prin faptul că sărbătorim și ziua femeii, ziua mamelor. Îl celebrăm și pe maestru voluntar, pe Boris, data viitoare. Este o personalitate și domnul Boris a satului nostru și ne mândrim. Dintotdeauna ne-am mândrit cu înaintașii, ori de fapt un popor rezistă în timp și spațiu dacă știe să-și cinstească înaintașii. La acest capitol, univa poate că avem scăpări, univa înaintăm, dar cel mai important este nu pentru plăcerea noastră, cel mai important este pentru educarea tinerilor generații. Ei trebuie să știe toți ce pământeni au avut, ce personalități s-au născut în satele lor și cu cine să se mândrească pe viitor. Deci, în acest moment, dumneavoastră toți veți fi preoți și dascăli, fiindcă avem un botez. Un botez artistic la care vă rog foarte mult să puneți suflet și palmele dumneavoastră să sfârâie de activitate în acest moment, fiindcă foarte mare nevoie au de susținere. Pentru dumneavoastră, prima dată în această scenă, formația Succes! Ce dulce uimitor
Flori pentru flori. Flori pentru flori. Bravo, fetelor, mă mândresc cu voi. Începutul bun? O să facem tot posibilul ca această formație să ajungă înălțimi artistice. Dacă vor dori și vor avea binecuvântarea părinților și a sătenilor. Doamne ajută înainte! Vă mulțumim pentru primirea călduroasă, pentru faptul că apreciați ceea ce facem. Și acum, haidem la teatru. Ne-am adunat să vedem spectacole. Spectacolele toate care vor fi demonstrate aici sunt cu dedicație, cu stimă, cu respect și cu dragoste față de acest nume celebru, Mihai Volontir. Și deschide această frumoasă sărbătoare Teatrul Dramatic Prometeu, secția Cultură și Turism, orașul Soroca. Ați fost la Soroca? Știți că Soroca, pe timpul de fapt și acum, se considera un oraș al tinereții. Foarte multă lume tânără. Dar intrați, vă rog, intrați, nu vă rușinați. Poliția, nu a chemat nimeni poliție. Oraș al tinereții. Este un oraș foarte muzical, dar să știți că și foarte teatral. O formație de succes, o formație care are în arhiva sa foarte multe performanțe artistice și astăzi au venit să ne încununeze această sărbătoare prin prezența sa. Prometeu de la Soroca! Ia uitați și piesa! Mamă dragă! Însurătoarea lui Păcală. Ați auzit de asta? Însurătoarea lui Păcală de la Soroca, vă rog! Ai zis ceva, Tândală? Nu, n-am zis nimic. Și nici nu mai zic. Dacă nu îți înțelegi tu singur nevoile, apoi... Ori nevoi. Auzi? Iar nu te mai prefaci că nu știi despre ce vorbesc? Că știi tu prea bine ce vreau să spun. Habar n-am. Habar n-ai. Atunci și te tot faci a bate cu șocanul și a cânta când îți spun că trebuie să te duci.
auzi să mă când eu Te fără înapoi. Găleleu, despre când voi însurba. Măcar că nu e vorbă? 20 de polo face. Găleleu, găleleu. Nici nu deschizi gura, măi! E cum mă deschid? Dar când? Bine păcat! Bine când! Ține-o tot așa înainte, cu luare râs. Că așa-mi trebuie. Dacă am avut așa noroc și mi-am făcut un prieten așa ca tine, eu vreau să-l ajut, dar el își bate joc. Bine că da. Bine. Iată. Dar de noroc. Poți să te plângi. Că așa prieten plec ca mine, numai norocul se cheamă. Așa, prieten, măcă. Dar deși plec, măi, încă nu te rabdă inima să mă iei șor? Da, fiindcă mă duc la Cassandra și mă fac argat fără fată, mă, chiar că nu mă atrage inima. Opa! Din spusele tale, eu una înțeleg. Că nu vrei să te însori cu Cassandra. Păi, hotărât nu vreau. Păi, nu te însura și bună pașă și... Ba, mă însor, că nu-i pe vrerea mea. E pe vrerea părinților. Bă, ca că eu nu sunt nădând și mă las dus la surătoare ca bolnă în ghiet. Da, păi, bine, măi băiete, dar nu trebuie să te însori și tu odată? Păi, trebuie. Sigur că trebuie. Băi, să rămân eu de râsul oamenilor. Păi atunci? Apoi atunci trebuie să mă însor cu Cassandra, pe care mi-ați ales-o dumneavoastră. Fiindcă n-am fost eu vrednic să aflu una mai a cătării. Mai a cătării? Păi, de bogată-i bogată, de dezghețată-i dezghețată. Da, rumenită, Da. Africă, da. Păi, și vrei? O slută și o bleagă? Nu că sunt eu plec pentru doi. Când e vorba de sluțenii, asta să vede 2 zile, pe urmă să uite. Da, aș fi vrut și eu o nevastă pe măsura mea tândană, cu mânători ca piatra, să tragă la prașă de să-și rușine câți bărbați. Și să cânte, să n-aibă câți o vorbă de atâta cântat, ca pasăre și e de foc. Așa cred eu, nu știa unde cântă într-una. Și apoi cu un asemenea meșteșug de vorbă, vrei și tu să ispitești fetele, mă? Dar nu e vorba de asta. Pagubă-i că pe mine nu m-a ispitit niciuna. Poate că atunci mi-ar fi dezlegat și mie Dumnezeu limba, cum mi-o dezleagă cucul primăvară. Păi, da, păi și din fetele pe care le cunoști, nu-ți place niciuna? Nici. Și apoi și de făcut. O să trebuiască să le aștept pe cel care o să se nască de acum încolo. Dacă s-ar născă eu mai bine și aia asta, maica așa aștepta. Tot degeaba ai aștepta, mă. Fiindcă ești fișorul lui taică tu. Și oamenii al de voi nu se însoară singure. Îi însoară alții. Da. Așa că trebuie să mă însor. Eu așa cred că e bine. Dar tu, fă cum s-o poate inima. Apoi, socotința mea tândală, pentru că așa comitare, boul nu trebuie pus la iar, trebuie pus la juc. Amintrele de te lași pe voia lui, moare și el de foame, dar nu-ți pricepe să-și ducă paia în grad. Asta ar fi o pildă că dreptatea e cu mine.
Aha, tocmai. Și dacă te uiți mai bine, ești cu mine. Ia uzi, așa e de câine. Ia peste rogul meu. E o fată la poartă. Ce fată? Eu știu. Ce fată? Care fată? Nu știu, nu o cunosc. Tot pe fereastră de câini, ce mai spui? Țărăba! Ce? Nu mă cunoști? Eu. Potolit halta. Mare minune și asta. Asta e semn bun. Așa zice și Moș Cristea Băurot. Iată! Vine! Cine? Băurot? Eli Băurot, fata mea! Pe cine cauți tu, fată hăi? Și cauze, ha? Mă uit să văd o gradă. Păi, deși... Ei, na! Ca să văd! Puteai să vezi și peste poartă. Păi, pe dumneavoastră, cum era să vă văd de peste poartă? Pe noi? Adică... Ai venit la noi? Nici vorbă. Da, ce am net aici? Da, ia stai să-mi aduc și buletele. Nu-i așa? Eu așa zic. Ia și poftește la casă. Ia că le-am adus și am poftit la casă. Sărut mâna ta! Dar nu ți-a stat eu. Sărut mâna mă! N-ai. Sărut mâna și bine v-am găsit! Cum? Sărut mâna și să fii într-un ceas bun, dar băcalul unde-i? Ia stai, Olea, păi și tu îl știi pe... Păi cum să nu știu? Pe băcală! Că doar mi-i bărbat? Și... Băcală! Băcala dumneavoastră! Și... Ai... Adică în ora dumneavoastră și-am poftit la casa bărbatului. Mi-aduc o ședere, ca nevastă și sunt. Ia stai, Olea, cum nevastă vrei? De unde nevastă vrei? De când nevastă vrei? Ei, de când? De când m-au furat? Cum te-au furat, bre? De unde, bre? E așa, m-au furat de la noi de acasă. Ia stai să mă gândesc. Măi, mare comedie. Ia ascultă, omule, dar tu ești în toate? Eu așa zic. Moșul îmi zice că eu îs deșteapta pământului. Așa? Și știi bine că nu ești ca... Vai de mine! Vai de mine, doamna dumneata! Nu mă vezi! Eu ce să... Eu nu mă negru în fața ochilor. Dar el spune, te rog și mie, tu ce hranță-i? Cum și hranță? Păi așa, adică cine ești, de unde vii, cum dai buzna în casa omului? Sune poata lui Moș Drăgan de ruptură. Și-a venit la casă bărbatului meu după ședere. Ca nevastă și sunt. De venit? Văd că ai venit. Dar cine te-a poftit? E ca și cum a poftit pe vreme ce m-a poftit Ion. Și la urma urmei, uite, m-a poftit eu singurică. În casa lui Ion? Păi ce? Nu-i casa lui Ion, păcală. Îi!
Dar tu ai ceva? Am să am! Am să am! Zeu! 3 pași de vie și 8 de țarină. Ia ascultă, dar... Și moștul, nu-ți dă și el? Păi da! Nu știu. Păi să-ți dăie, că păcală are și el, de asta... Bună ziua, păcală! Bună ziua! Păcală, ia! Fata asta... Cum te cheamă fata? Neagă! Neagă? Bă! Păi, și tu, păcală, nu zici nimic? Ce să spun? Păi, din neagă? Păi ce să spun? Păi, că așa, că de dincolo, treacă, meargă. Că nu pricep. Păi, tu și ea, totul, nevastă dobrie. Care? Ei neagă. Care neagă? Ei care neagă? Asta. Ia stătulea cu oameni buni. Și spuneți și mie ceva că eu nu pricep. Mult ai să te faci când o cunoști? Pe cine? Pe neagă. Dar nici nu cunosc. N-am văzut-o de când sunt. Minți? Ia să-l păcoși. Și-i cu încurcătura asta? Ia ca mine s-o descurc. Dar ce ai vorbit tu pe aceea? Că asta nu e descurcat. Da, am vorbit-o. Și e adevărat. Și e adevărat. Că eu sunt nevastă bună pentru tine și nu stripăsătă aia de Casandra. Și ți-a spus asta? Tu. Eu? Când? Acum 2 luni și jumătate, când ai fost la noi la ruptură. Treceai pe lângă poartă și ai spus halal, așa, gospodină. T-a spus eu ție asta? Nu! Că el te-am vezi după aceea am tăzit să nu mă vezi. Dar i-ai spus și lui Ion Gabriel când trecea pe lângă poartă. Și așa, spuneai tare, să aud și eu. Pe chip să aud. Așa că am priceput. Și ce-ai priceput? Am priceput ce-mi trebuie. Apoi am stat eu și m-am gândit și am judecat că eu sunt nevastă bună pentru tine și nu stripăsât aia de Casandra. Și... m-am gândit să mă iei. Asta-i deșteapta pământului, mei! Chiar așa și sunt. Și am înțeles și eu pe cale după așa o femeie, gospodin. Da, dar cum vei tu? Ni tam, ni s-ar și încep să... Dar și nu trebuie să te însori. Păi, trebuie, sigur că trebuie. Da, să mă însor cu Casandra, dar nu cu... Păi de ce să te însori cu Casandra? Că de ție nu ți-e dragă Casandra. Auzi, asta mă privește pe mine, nu pe tine. Ba, mă privești și pe mine. Că tu nu știi de ce sunt stare eu când mă pun ceva în gând. Dar și în privința ta am auzit eu și fel de om ești tu. Și ce ai auzit? Dacă ți-a spune cineva de două ori să dai cam așa de tine, tu așa dai. Da, dar numai că tu nu o să ai timp să spui de 2 ori, că și-ai ajuns la jitărie. Așa crezi tu? Ia stai că pun mâna. Pun mâna. Bun, ia uite. Pun mâna pe o lopată și ies un cui de răsără să
lăsat. Ia uite că e lopata! Mă băteam moșul cu cocioară și nu spuneam nimic. Dar la o lopată să... Hai, dă să mergi eu pară de bărbat! Stai, iar lasă-mă în umblatul cu săracă, că ești de bătaie, măi! Iată, doamnă, nu mai faci tot să-mi storul. Fata asta, după că te văd, eu masă și așteaptă. Pe urmă rămâi cu tăza în casă toată viața. Apoi, așa și așa, ia tot n-ar rămâne în casă. Cum adică? N-ai decât să pleci pe bună voie? Nu, că eu nici de nevoie nu plec. Cine ar pleca de la un bărbat așa ca tine? Află, măi, băiete, că lumea asta de 3 lucruri nu poți scape. De râia căprească, de câine de plămâni și de mine scurt. Mă culc pe pristă, mă culc sub pod sau o șansă, că dar de aici nu plec. Să știți, nici pod. Eu casa n-am mai pomenit. Măi, unde Dumnezeu îi străvești deodată cu glumă de vrei să mă nebunești pe mine? Acum spune-le drept, că mai furace cât sunt nevastă. Și... Tu? Nu-ți fie frică, te-a spus totul dinainte. Așa că s-a priceput. Dacă mai crăpiești o vorbă, mă dure pușcării. Bre, băcală! Că spune-i drept. Dar ce să spun, tândală, ce să-i spun? Acum pot să vă spun eu tot drept. Toate acestea au fost o joacă. Cum o joacă? Așa, a pus pe mine o femeie de la noi să fac pozna asta. Pentru că auzise ea, bă una, bă altă despre păcală și tândală. Și chipsuise ea că-i plăcă foarte vrednic și fără noroc. Iar eu îs, tocmai nevasta potrivită pentru păcală. Dar acum, văd că n-am dreptate. Păi, deși? El tot la Casandra ține mai tare decât la o femeie, așa ca mine. Ei, mai degrabă țin la tine decât la ea. Eu nici frumoasă nu-s, nici bogată nu-s. Eu știu să muncesc, atâta tot. Să prășesc, să țăs. Uite, colea, mâini bătătorite de oboseală. Apoi se potrivesc cu mâinile cele curvate și frumoasele Casandrei? Poate și cam așa asta cu sută de mine. Se potrivește cu atlasul ei? Ei, parcă de atlas mi s-au speriat ochii. Aș putea să-ți cumpăr și eu. Ai putea! Dar eu nu sunt de ce să știu o purta. Adică eu nu pot pune picioare ciuboțele, cele galbene, așa, de o ștoapă. Pentru că nu sunt făcută cu boieria. Dar și eu sunt făcut cu boierie. Ia stai. Da, mămăligă fără cocolașă. Știi să faci? Aude-o câteodată că să fac și cu cocolașă. Dar asta nu-i treabă. Vai de mine, când îmi iau eu căcălețul în mână, nu-i și auzi să nu pot opri din învârtitură. Dar stai. Dacă sapa, știi să tragi. Da, câți făpși ai pus? Păi, vreo 3 fălci. Proșește tu jumătate de falcă și lasă mie 2. Auzi tu, dar îți prășește rău, că s-ar putea să te ajung. Hai, lasă, nu da atâta. Stai, că lauda vine acum. N-am mamă, n-am tată și n-am palmă de pământ. Dar dacă m-aș îndrăși odată, aș fi în stare să pun orice bărbat de sub nasul Casandrei. Dar apoi n-ai pe cine fura, că nu-i niciun bărbat sub nasul Casandrei. Ei, nu? Ba este, că dacă nu te iau eu, te ia Casandra. Și eu nu te mai iau.
știu. Nici cu mama, nici cu tata. Și-o tot țineam numai pentru tine. Mi-ai fost căzut ca un drag în calea mea. Hai, lasă, cum văd eu, mă descârță într-o. Dar ce vrei să fac? Nu știu cum o fi. Dar vorba ai dreptatea să se împlinească. Va să zic că s-a limpezit pe cală. S-a limpezit, da. Ce ai de acolo că-i glumă, ce ai de acolo că nu o cunoaște. Dar măcar când v-ați dat odată pe față, mă. Da. Dar la urmă. Ia spune și mie, cum te cheamă? Neaga. Neaga? Dar urât. Neaga. Nu e așa. Dar ia până leacă din miele pe deasupra și spune Neguța. Neguța. Frumos. Și când te gândești că inima e numai la o palmă de la gură și oamenii nu-și dau seama și se zgârcesc. La gură? La inimă. Data viitoare veniți cu înjurătoarea lui Tândală. Doamna președinte a Raionului Șoldănești, Aliona Pânzari, vă rog în scenă. Milionul și diploma. Și să vină băieții ăștia frumoși, da? Care au jucat. Conducătorul formației. Cine e conducătorul formației? Să-i spune doamna. Iată doamna Nicoleta. Aplauze! Aplauze! Doamna Nicoleta, vă mulțumim că ați găsit timp să veniți aici la noi, să ne prezentați frumosul ăsta de păcală cu Tândală și domnișoara care și-a jucat rolul deosebit și primiți o diplomă de gratitudine din partea Consiliului Raional împreună cu o sumă simbolică, dar sper eu să fie importantă pentru dumneavoastră și să mai veniți la așa festivaluri, ori noi diplome avem și ne bucurăm întotdeauna să continuăm acest Cultură și Turism Soroca. Vă aducem calde mulțumiri pentru faptul că ne-ați invitat să-l comemorăm pe Mihai Voluntir, pentru care avem un respect deosebit, cât și pentru Secția Cultură și Turism Șoldănești avem un respect deosebit și cu această ocazie vreau să vă oferim dumneavoastră și domnului Voluntir aceste atracție turistică din raionul Soroca și domnului Ali Clodei pentru dumneavoastră, aveți pentru dumneavoastră. Din partea Secției Cultură și Turism Soroca, persoana grupului care vă mulțumim foarte mult pentru invitație. Vă mulțumim frumos. Vă spuneam că Soroca este un oraș nu doar muzical, dar și teatral. Dovadă este prezența a încă unui colectiv teatral aici, la acest festival, astăzi. Discutăm despre studioul teatral debut de la Colegiul de Arte Nicolae Podgros din orașul Soroca. Vor prezenta astăzi vor prezenta o secvență muzical-literară și un buchet de texte umoristice. O să regem acum toți. Vă rugăm debutul în scenă.
După un arhitect, rămâne o casă. După un constructor, rămâne un pod. După un muzician, rămâne o melodie. După un pictor, rămâne un tablou. După un actor, ce rămâne? Ce rămâne după un actor? Rămân lacrimile din colțul ochiului spectatorilor. Rămâne o sală de teatru care atunci când va fi liniște, se vor auzi aplauzele, mii de bătăi la unison și vocea șoptită a actorului care va răsuna ca o lovitură într-un pahar de cristal. Vor rămâne mii de amintiri. Amintiri. Dar oare acest lucru e suficient pentru a deveni un actor? Merită să-ți sacrifici o viață întreagă pentru ca să nu iei cu tine doar decât niște amintiri? Și totuși, mă întreb, ce lasă în urmă un actor? Știți ce lasă? Lasă chiar urma lui. Un actor nu moare niciodată. Un anonim. Cel care își sacrifică întreaga viață pentru ca să ne aducă nouă zâmbetul pe față. Cel care cu fiecare rol interpretat în inimă pentru totdeauna ne-a intrat. Viața e extaz și agonie care continuă la infinit. E o frumoasă poezie scrisă pe o lamă de cuțit. Viața e un spectacol unde joacă un simplu actor. E o și bună carte citită de un singur muritor. Actorul joacă multe roluri în toată cariera sa și printre regile decoruri mereu este altcineva. Actorul râde la comandă și plânge mai apoi la fel. Cu mult talent știe să cadă și se ridică până la cer. Cu adorație de viață împătimace dimineți, orbecăie prin nori și ceață, de sufletul nici nu-i vezi. E mai bogat ca toți bogații, flămândul, bietul de actor, căci în aplauze, ovații, nu are lipsuri, are spor. Iată și mătușa, eu sunt mama, Anghelușa, care știu de scânteci mii și orice soi de doftorii, pentru farmeci de iubire și drăcii chiar peste fire. Nici cel mare, cornorat, nu-i ca mine de învățat. Așa zău, boier, dumneavoastră, nu că mă laud dar, puteți întreba și pe cuconul, cum, Doamne, iartă-mă să-i zic. Unul cam ceacâr, cu barba în furculiță și cu alunică cât un nuca pe vârful nasului. De mult ce tot intrase astă iarnă pe la ferestrele cuconiței. Iar ca pozna, că-i uitai numele. Cuconița, una cam limonie la față și cu ochii în doi pieri. Ei, l-am bucat pe bietul cu cunășălătuse de cele cu urechile lungi, ca să nu zic vorbă proastă. Și numai eu am putut să-l tămădă de dânsa, bat-o pârtalnicul. Știți ce i-am dat să beie? Ceai de cucută, fiert la un loc cu un snop de piparuși roși și cu puțină terpentină, cam vreo 2 litre și mai bine. După asta, să auzi ce are, cum cântă din octoiec. Glasul al 8-lea, ți-i mai mare dragul să-l asculți, parcă e o roată de carne unsă. Când îl auzi ce te mirce, îi face că tot și Doamne, tare frumos să-i mai șede. N-ar fi de ochi, mititelul. Ia că pomenit de ochi. Trebuie să vă spun, boieri dumneavoastră, că mă pricep la descântece mai tihai decât baba Cloanța. Ascultați, știu să fac și culcica, de ți se zburlește chica,
Când auzi dracii șoptind și prin goală poșbărind, atunci vezi cum vine, zboară prin văzduh ca o cucoară. Buinicel de dor nebun pe o prăjină de alun. Doamne, mulți cucunoși zăresc eu aici, cărora le-aș face de dragoste cu ulcica. Ia spuneți drept, sărutavă șochișori, să vă fac acum să nebuniți după mine, la cât de bătrână și de hârduită sunt. Doamne, ce m-ați mai pupa, ce m-ați mai dezmerda, ce m-ați mai numi înger cu plete galbene, iar eu m-aș fasăle ca o madamă. Așa-ți vinișor, măsiu, dă-mi pace, măsiu. Vai de mine, ce vrea să zică una ca asta? Mon Dieu, je vous prie, pardon. Ei, da, nu vă spărieți, că așa glumesc eu. Da, de cumva v-a picat la troncul, la inimă o cuconiță frumoșică, fiși cu bărbat, tot una-i. Să vă spun eu, un meșteșug bun. Știu să sting în apă rece, cărbuni roși, vreo 15. Pentru acei puțini steți care zic că-s de ocheți. Știu să fac și casă multe și le stric zău de minune, mai de hai și mai de baci pentru acei ce zic baraci. Aș putea să vă spun multe case stricate de mine, dar mă tem să nu se supere cineva și oarecine pentru acel care aruncă venind cu limba peste unii și alții. Dacă vreți să nu mai clevetească cât ori trăi, să iei vreo 100 și mai bine dea ce englesești și să le înfipi pe vârful limbii lor. După asta, să le scoți câte unul și în locul lor să presori sticlă pisată și amestecată cu praf de piatra iadului. Doar mai spune minciuni vreodată, vina mea să fie. Credeți pe mătușa, că-și sunt mama Anghelușa, cunoscut aici în Ieși și nu fac la nimeni greș. Pentru farmeci-s vestită și de mulți chiar respectită. Drept dovadă vă uitați, țara-i grea de fermecați. În sfârșit, pentru boala urâtului, care-i boala cea mai a dracului din lume, ascultați! Dragi boieri și cuconițe, holtei, fete, văduvițe, de vroiți numai decât să vă treacă de urât, lăsați-o de casă, masă și cu inimă voioasă, alergați, vă sfătuiesc, la teatrul românesc. Ei, da, de să mai ține urâtul de dumneavoastră, vina mea să fie. Credeți pe mătușa, că sunt mama Anghelușa, cunoscut aici în Ieși și nu dau la nimeni greș. Pentru farmeci-s vestit și de mulți chiar respectit. Eu sosesc acum, pa, pa, pa! Doamnă Lidia, spate? Da? Mulțumim frumos, mulțumim frumos. Doamnă Lidia, da, eu la dumneavoastră cu așa o întrebare. Da, spate cu dumneavoastră la Israel. Eu știu că dumneavoastră nu vă ocupați cu excursiile, dar cum? Eu mă duc singurii, că dumneavoastră nu mai trimiteți-mă. Da, deși? Ei, cum? Deși, doamnă Lidia, e că am acasă 2 copii, care la grădiniți trebuie să duc, care la universitate trebuie să duc și vreți să ducă. E că mi-au n-ar de țigări și că n-ar țigări mănânc cu șicanii. Ce-ați fac? A stau așa să mănânc cu șicanii sau să mă uit la copiii ăștia cu măblă pe prejurul universității sau pe prejurul grădiniță? Am zis că mă duc eu, dar dacă m-am măritat cu un trandașir de ăsta care i-a fumat, dar n-are bani de țigări. Dacă știu limbile. Cum adică care limbi? Limba mie, limba dumneavoastră. Adică noi este. Русский язык. Да, конечно, я знаю русский язык. Так мы носcut în Советский Союз. Советский Союз, мама родная. Я уйди. Будь готов, всегда готов. Конечно. С хырцачили, да?
Конечно, doamnă Lidia, dacă trebuie documente facem. Так. Of, dar ele și în limba rusă scrisă. Вы мужчина или женщина? Eu sunt женщина, doamnă Lidia. Și nu-ți vei după mine că eu sunt женщина? Eu sunt женщина, adică m-am născut. Da, dar cum? Iaca, scriu cu mâna mea. Cu mâna mea scriu că eu sunt женщина. Так. Of, dar ești așa niște întrebări. Вы готовы заухаживать за мощняк? Dar cum? Eu să nu havajesc așa că nici n-a să vrei să moară. A să vrei să trăiască și 200 de ani. Nu mă știți voi pe mine, pe Clava și e colorată. Clava, dacă vrei, trezești și mortul. Nu știți voi pe Clava și e colorată. Любите вы живот? Cum să nu iubesc eu животные? Doamnă Lidia, dacă am acasă 4 mâți. 4 mâți am acasă și iubesc mâțile și alea. Pun mâțile și alea și în coadă și pe sub coadă și unde trebuie. Dar eu acolo la Israel pot avea grijă și de o mâță, dar numai să-mi plătească. Numărul pașaportului. Dar stai și pașaport am. Și numărul. Ei, următoarea. Ea ne-a căsătorit la ea. M-a lepădat. De 4 ori am fost căsătorită. De 4 ori. Și m-a lepădat tăți. A, dar trebuie și divorțurile și... Dar pe eu n-am fost căsătorită legal. Nu le-a făcut la fiecare câte un copil doi acolo și dite vă, de unde ați venit? S-a dus. S-a dus, dar dacă eu sunt puternică, dacă mă duc acolo la Israel să fac bani, că eu sunt puternică. Dar... Unul ne-a murit. Scriu că-ți Vadană? Dar cum zici la Vadană pe rusește? Вот на ea. E ca limba rusă o știu pe de rost, dar cum zici la Vadană nu știu. O căuta pe internet. Trebuie scriu cu mâna mea, că ea на всё готова. На всё готова. Так. Caracterul. Doamne, Lidia, caracterul meu tare mягкий. Eu sunt bună ca bunătatea. Eu sunt blândă ca blândeța. Eu sunt frumoasă ca frumuseța. Eu și la biserică am fost. Că știu că dacă mă duc la Israel acolo trebuie scos dragi eu. Că știu că dacă te duci acolo să scos dragi, dacă mă duc la Israel și mă duc și am scos, dar cum? Так. Что вы готовите? Конечно, dar cum? Eu pot să fac de mâncare și fără mâini și fără picioare dacă trebuie. Da, numai să plătiți. Вы знаете языки. Dar cum я знаю языки? Eu știu moldovenească, româna, русский, французский. Французский, конечно, я учила в школе. Я уйди, bonjour, au revoir, конечно, я же училась. Так, aici нет, aici da, aici тоже da. Doamne, dă aici numai pasport. Și nu pot citi odată ca să țină minte? Так, eu, Clava Gheorgheievna, născut scriu și aici femei sau nu mai trebuie? Aha. Născut în anul nostru, în anul porcului, da? Și așa, și mai scălesc și în cartea asta colorată. Ампрентили. Лидия Трандачировна va приколись de mine. Dar și отпечатки палецов требу. Dar eu m-am iscărit. Ei, mi se pare că отпечатки put dacă nu pot citi și nu pot scrie. Dar cum spun? Pu? Dar unde? Aha. Pu? Tot aici. Aha. Pu și unde? Unde? Și mă aleg și vin, da? Dar pentru cine e școala de asta de moșnești dacă am făcut 1 an, 2, 1 an și jumătate în medicină? Da. Am fost ca sanitarcă la școală. Și mă aleg și vin, da? Of, mulțumesc, doamnă Lidia, că mă duc și eu acolo la Israel să fac un ban. Mulțumesc frumos. Stați o leacă, ea ce-o не понимала. Adică vă bucurați să lucrați cu mine. Eu și acolo și trebuie să lucrez? Dar și nu-ți dea și $1, nu te pui lângă moșneac și aștepți până la sfârșit la lună și îți dă bani? Trebuie să ai grijă de dânsul? Dar ce nu poate crăpa, să
urma lui. Dar, măi, te-am sunt oameni mari. Nu știi, spune că te duci acolo, șezi lângă papă, te mai râzi, te mai joci în șahmat, în dame, dacă ai străini, le faci un șaun de borș. Dar nu poți să te duci așa până la vreo discotecă, la vreun pleaj, dacă vreau să mă duc acolo la Ierusalim, la pleaciul și Estina. Trebuie să le ieși pe dânsul? Dar dacă e chigundis care nu vrea să hadească. Ei, dar stați-o leac, eu nu sunt așa sa glasna aia. Ni-ți pare că acolo ușezi, te duci și banii-ți chică de cap, dar acolo trebuie să lucrezi. Și să ai răbdare. Adică eu sunt răbdătoare, dar cum, dar nu știu, așa m-am spus într-o dilemă. Ei, ia pa dumai, mai bine și ia pa Zvaniu, da. Azi mă gândesc, mai bine și ia pa Zvaniu. Mulțumim frumos, la revedere, la revedere. Alo? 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 Băi, Trandașir, nu scânci, te rog frumos, ca să avem și noi de toate. Cum când? Într-o zi, când a streamat măta de la Israel, ați avem și noi de toate, ca tăți gospodare. Dar până și n-a trimite, trăim așa, cum și-a trăit. Da, măi, știi ce? Știi? Abia așa să arăt eu și-a știi. Măi, liniștește și ascultă-l pe tata. Când tata e și eu. Că dacă tata-ți moare, așa și-a strămăi tu bou. Că eu nu-s bou, că ni tata ne-a spus. Și drept nu a dorit să-mi spui de tete că o murit de beție, dar eu de-ți spun dinainte. Măi, și crezi că eu nu vreau să mă la lucru, ori îmi place și așa să mă joc de dinozauri și mă dai la Israel? Eu tot sufăr, măi. Dar cine mă duc eu de la lucru la Germania, la măta la Israel, ori la soroca la Linela undeva? Pentru că casa, gospodăria, trebuie să ai bărbat. E și zice, și-ni bărbat în casa asta. E ca și-ni bărbat. Apoi ia ca dragul tate. Trăim fără măta, dar 3 ani de zile. Așa că poți trăi fără măta. Dar dacă nu eram eu la gospodăria asta, era capeț cu gospodăria asta. Și eu mă-i înghit sânge, și înghit noduri de care e maschie, și de care cu bandici, dar rept. Pentru că dacă îți duci tata, gata, s-o să înghit pentru gospodăria. Dar măta lasă să lucreze. N-a să înghit și mâini și picioare. Ai vezi cum s-o stăghit, s-o făcut frumoasă. Ai vezi, mă rog, pe vodnoclastice. Dar moși sorta e proastă mitică, dar gura e mare. Ei, da, asta nu-i vorba despre tine. Asta o stud la băieții din sat. Măi, nu mă nerva, dar duci și adu așa la de acumulator. Cam și să încep serialul. Și dacă nu, așa și-o stai din pendelii, păi și eu îi prăji. Ba, ai făcut mâncare? Mama faci mâncare și ea. Hai că o sunăm și azi ce faci. Noroc, scumpeluș! Și faci? Cum la tine? Eu zic de să sun, să văd ce mai faci a orașul meu. Da, briliantului. Dar noi și facem. Noi facem româniță, și robodă, da, și bine ce ai de ceala din Anțărț. Ei, dar cum soare? Cum schidem noi păcicele de ceai și de cofi care le-ai trimis tu? Ei, cum? Le-ai lăsat pe la Cram, pe la Paște și pe la Novый God. Ba, măcar nu ți greață, ba. Tu măcar nici nu le-ai trimis. Parcă vine pe jos un cașier, că și eu înainte moldovenii la Italia. Prin păduri, prin păpșoi, așa vine sun cașier cu ceai, cu cofi și cu papuși și lumea. Hai, dar ne trebuie să spun lumea, dacă te trimis din Israel, papuși de ăștia de până la genunchi. Fac chiar și mai sus. Și amuia, întâi ăla mai mănâncă. Unde și bota? Unde și bota? Apoi treaptă fic da unde și bota. Copchii și fac. S-a dus în cașa acumulatorul să încep serialul. Dar, draga mea, televizorul că acolo ai trimis, mai așa de mare și așa de iarchi, numai prin ochelari de soare poți prăji la dânsă. Am prăjit eu vreo 2 serii la aparatul ăsta de spăcuit și ca în bolii mele, dar mă dor ochii. Dar asta e Samsung, dar asta e Iarcos.
Dă mama ca să distuchezi, fan. Cine știe că e trimis sunt ca și ea? Poate vreun mormolog din ăsta de prin Moldova. Amant găsit pe la stroică. Și vă feceți cu bușorul vostru. Eu ca eu, dar nu ți-i jele de copii. Da, s-o îmbolnăjit sunt ca pe drum de coronavirus, s-o necat undeva prin Nistru, ori o murit prin Lituania, Azerbaijan. Dar și Nistru nu pe acolo trece. Ei, eu nu știu, am fost voieșnic la geografie. Mama? Dar mama și face. Mama e ca să fac coroniță din păpălii și din bujor și sare prin aviat într-un cior. Se prinde cu și botele astea care sunt trebuie. Da, și mânca paparudă rudă. Da. Copiii ca se încarcă acumulator. Eu mă strada în stadiu pe tenis prin televizorul ăsta de om. Dar, draga mea, la noi stinge lunina și nu-i poți uita. Nu, ea ca chiar când ați trimis sunt ca și ea, a zic spasiba și va da proste. Mă iubești? Și eu tot. Eu sunt stresuri. Dar, draga mea, ai 3 luni zile de când vine sunt ca și ea și încă nu a ajuns. Da. Bai ghinic de data când sunt, bai și o parte, bai duci la magazin, bai de lucru și așa mai departe. Bun, creme țară, hai! Hai! Ce bai, făcut mâncare? Ia ca vin tata să mănânci. Aici? Da? Aici? Aici, da? Haideți să vă spun. Pe din jos de Cotomorii avem unul Moș Grigori. Om vestit în sat la noi de vreo 3 ani, vă dă oi. Când și când îi vin ficiorii că 2 are Moș Grigori și așa s-a întâmplat că nu stau la noi în sat, cât de tineri au plecat pe unde s-o fi însurat. 2 feciori așa, fălcoși, rotofei și pânticoși, nu-și cruță deloc figura, fiindcă nu prea știu măsura. Și când dau pe la părinte și acolo, Doamne Sfinte, scot din bești, care din pod, beau, mănâncă, suc și rot, cop, murat și șert și crud, numai făl și le s-aud. Miere, murături, slănine și tixesc tântă mașină. Am așa spune și le poate. Luați băieții tate. Vouă să vă priască nici și să-mi trebuiască. Că sunt singur ca un cuc. Ia o pernă și un pătuc, o pereche de colțuni și cartea cu rugăciuni. Cea cu coasa dacă vine, nu mai iei nimic cu tine. Stă moșneagul plin de jele, dar nurorile și ele bag în torbă, bag în sac bruma unui om sărac, scaune și taburete și covorul de pe perete, rup, izghez, deșghină, scot și eu scot și genul tot. Ei, dar eu am vrut să-i fac un bine, că-i bolnav, nu se cuvine. La urmă, când se-i petreacă, moșul lăcrămat o leacă, că l-au trecut chiar și fiorii, cum de cum, i-au fost ficiorii. Când se iasă din ogradă, cel mai mare ce se vadă, în harman pe o cărărușă scormolește o găinușă. Tată, bate tigina, așa că ai vrut să ascunzi găina? Hai, ca să nu faci de oaie, prinde repede și tai-o. Moșul bun ca întotdeauna, cum să tai? Că-i numai una. Una! Și ce-ți trebuie ți-i una? Tai-o și n-ai și nici una. Una. Și folos din trânsa. Cum? Eu mă mai iau cu dânsa. Când o văd că scormolește, cârâie, cotcodășește și mai face și un ou, 2, cum s-o tai dacă se ouă? Râd feciorii amețiți.
amețiți și nesâmțiți. Tai-o, hai și dă-o, nu mă mâncăm cu tăt cu ou. O mâncați cu tăt cu ouă? Moșul foc și bundirele, da, nu vreți și din tramele? Ce v-am spus de Moș Grigorie, cum și-au stătat feciorii. Vă mulțumesc! Dacă ești goltei și n-ai nasturi, în soare. Dar dacă ești însurat și n-ai buni, alungă! Acum chiar putem să divorțăm. Gata! Cum ai zis? Stai. Definitiv. Ireversabil. Irevocabil. Wow! Uite, și cuvinte știi rusca dracului, a? Irreversibil, irrevocabil. Mai puiți? Când am luat-o numai atâta știe. Mamalega, вкусно, хорошо, иди сюда. Тому irrevocabil. Tu luat pe mine, măi! Dar cine te-a luat pe tine, fac? Eu luat pe tine, că tu stăteai la fabrica, că te-ai să intri, că te-ai de câinele. Să-ți dai în cap așa ceva, hă? Mă temeam de câini. Eu! Dar cum? Asta acum acolo urlă câinele, dar înainte la fabrica erau motori, electromotori, multimotori, multi motori. E luat pe mine. Auzi, fă, dar știi că-ți merge mintea câte o leacă, hă? Așa zice toată lumea. Da? Da. Dar unde ai fost, dumitare? 2 zile și 2 nopți. Ia. Eu am avut treburi, foarte importante treburi. Tot nu clar de înțeles? O să-ți iasă odată și odată pe nas speculația asta. Dar când eram mai tinerică, spuneai că să ne iasă pe buric. Acum, slava Domnului, pericolul ăsta s-a trecut. Ia ca de atâta și nu mai am nevoie de tine. Gata, divorț. Da? Tu cu divorțurile tale, primarul nostru a nimerit la Costiujeni. Ai puteți să-i faci o viste, șamui acolo. Păjalusta, asta oricum n-a schimbi nică. Da? Da. Abia ca duminică? Hai să văd! Duminica nu pot. Duminica stau la piață. Vineri? Vineri tot nu pot. Vineri o vin de la piață. Nu, mă duc la piață. Mă împachetez. Luni, fă! Luni o vin de la piață. Mă despachetez. Gata! Marți dimineața luăm un buchet mare de flori și mergem la om. Iar flori! Ai făcut poduri de flori. Ți-i destul. Și mă rog, nu a fost frumos? Ei, a fost frumos, dar și folos. Dar și folos mai vrei, fă? Măi, nu trebuiau făcute podurile, măi, de flori, dar de piatră. Poduri de piatră peste brut. Mulți. Cât de mulți, fă? Cât de mulți, atât de mulți, ca să nu poată spune vama peste teche. Să nu trec eu azi prutul în not cu țigările în dinți ca un câine turbat. Ia uite, să-ți dai în cap așa ceva, nu? Să-ți dai, rușine, măi, rușine. Eu, cu pașaportul românesc, să trec prutul în not. Care pașaport, măi? Și pașaport, și cu tine, și grăiești aiure. Românesc. L-am luat alaltă ieri. Tuți! Adică și iesă. Vezi că rusca are pașaport românesc. Dar eu și. Vezi că eu îți papă lapte. Nea, tu nu papă lapte. Tu papă rachiu. Acum eu, ca cetățean ca Uniunea Europeană, pot să mă duc unde vreau și
când vreau, din Irlanda și până în Grecia. Dar tu, a să stai pripunit aici, în țăbârca ta. Nu țăbârca, dar țibirica. Te rog frumos, încă muzici, țăbârca. Dacă n-am adus-o, striga, țăbârca. Știi? Parcă a lungat câinii. Stai, o leacă-i, dar cum ai luat tu pașaportul românesc? Clodor de trebuie să treci testarea la cunoașterea limbii, nu? Eu trecut testarea, eu pregătit. Sunt mândră din nobila mea origine, dacă romană. Auzi, dacă le-am mai trântit și o poezie, eu chicateț în puf, paf. Ascultă, da, ce-ți doresc eu, dulce România? Ca să-mi dai și mie, vai, cetățenia. Vai, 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 și poet nedabitei am eu în casă. Uitați-vă, oameni buni, marele poet înnecat în rachiu. Măi, atunci, măi, la podurile de flori, atunci a trebuit de făcut unirea. Srazu! Da, unirea cu cine, măi? Doamne, sti ferește! Cum cu cine, măi? Cu România, măi! Da? Da. Dar de ce nu cu Rusia? Doamne, sti ferește! Greu de cap tău, măi! Nu încurca unirea și cu anexarea, măi! Tu-ți! Să-ți dai în cap așa ceva, nu? Să-ți dăie, măi, rușine, că eu, dacă vrei să știi, a să fac unirea Pridnestrovei cu România. Oh, asta da mă cum fac. Și grede, și cu tine, tu de aici nu. Cum? Eu a să cumpăr lingerie din Tiraspol și a să o vând în România. Măi, tu știi cum merge. Nu știi. Ei, a să unească și a să facă. Tu, dar știi câți ești că aprinde aminte câte leacă, hă? Tu-ți chelea ta! Debut! Formația debut, vă rog! Flor pentru domnișoare. 237. 237. Vă mulțumim frumos și așteptăm un domn care vine cu inima deschisă și cu plicul plin. Ale Grudei, șef secții cultură și Oldănești. Am zis că o să vorbească și invitații. Ia că tu dă plicul, lasă eu cu prind. Doamna Lidia, este Tamara Grițenco, care o invităm aici, regizorul Colegiului de Arte Nicolae Podgos, oraș Soroca. Deci, stimate domnițe, domnișoare, mămici, bunici, mult stimată doamnă președintă, domnul primar, permiteți-mi să vă salut, să vă zic bună ziua din numele personal și din numele Secției Cultură, Tineret, Sport și Oldănești. Deci, o să vorbesc succint. Înainte de a trece la înmânarea diplomei, vreau să vă urez în continuare sărbătoarea care ați sărbătorit-o, Ziua Femeii, și toate cuvintele care au fost adresate dumneavoastră, am dori ca în fiecare zi aceste cuvinte să fie adresate către dumneavoastră și tot aceleași flori care le-ați primit ieri, le primiți în toată ziua. Încă o dată și vă mulțumim pentru că astăzi sunteți alături de noi.
Acum vreau să trec la mulțumirea domnului director centrului satului Glinjeni, domnului Oleg Voluntir, pentru că dumnealui a venit cu un an în urmă cu ideea ca să aducem teatru anume la satul de baștină al lui Mihai Voluntir. Felicitări, domnul Oleg! Sperăm că acest teatru o să fie nu numai un bilet național, dar și internațional. Pe această cale aducem mulțumiri Ministerului Culturii pentru aportul anul acesta, că în recital o să avem onoarea ca să privim așa un spectacol de la Teatrul Vasile Alexandrii, care o să fie în recital. Avem astăzi oaspeți, le mulțumim cu drag, avem parteneriat cu Colegiul de Arte, Secția Cultură, Consiliul Raional, anume cu Colegiul de Arte, nu știu, el e 4 ani, dar cred că o să-l prelungim pe 10 înainte. Mulțumim pe această cale domnului director, Emilian Guțu, care, datorită dumnealui, a făcut tot posibilul ca dumneavoastră să ajungeți aici și dumneavoastră pentru aportul adus. Cu siguranță o să mai scăp cineva, dar acolo se filmează în direct și o să mă judece. Vreau să aduc mulțumiri domnului Grigore Bucătaru, șeful Direcției Cultură de la Palatul Soroca, colegii Cristina Țurcanu, șefa direcției de la Drochia, domnului Petru Ababi, care șe din culis și abia așteaptă scena, și la toți ceilalți. Și nu în ultimul rând, doamne președinte și Consiliului Raional, că toate plicurile care le dăm noi, le dăm din partea Consiliului, din partea președintei, care de fiecare dată ne semnează diferite devizuri. Dumnezeu nu a vrut să spună suma, pentru că a spus că o sumă modestă, dar noi o să cred că o să spunem, este impozitat 2000 de lei pentru fiecare formație. Și plus aceste trofee frumoase, care fiecare colectiv o să beneficieze de dumnealor. Deci, doamna Tamara Grițancu, vă stimăm, vă iubim și vă mulțumim pentru că ați fost astăzi alături de noi. Această diplomă este pentru teatrul debut din partea secției Consiliului Raional Șoldănești. Vă mulțumim! Stimată audiență, cu deosebită plăcere, noi cei de la Colegiul de Arte Nicolae Vodros Soroca suntem astăzi aici, oaspeții dumneavoastră. Vă mulțumim din suflet pentru susținere, mulțumim pentru că ați fost foarte și foarte receptivi față de acești tineri. Ei au un lucru spectacol, dar astăzi am hotărât să venim cu ceea ce este un pic mai, n-aș zice că mai simplu. Mulțumim, domnul Oleg, ne cunoaștem destul de mult și mă bucur foarte mult că ați lăsat capitala și ați venit aici. Știți că ați făcut un lucru foarte, foarte mare. Rămâne ca dumneavoastră cei din Glijeni să susțineți numai decât, dar eu văd și simt că este susținere și din partea raionului, și din partea secției cultură, și din partea fostului nostru absolvent. Și ne mândrim cu domnul Rudei, fiindcă el este absolventul nostru. Și unde nu ne ducem, găsim astfel de ficiori ai țărișoarei noastre scumpe. Să aveți sănătate, să apropie mari de sărbători, să aveți sărbători de minate. Vă mulțumim! Vă mulțumim! N-am menționat-o pe regizoarea Tatiana Vrăjitoru. Era aici, nu o văd. Încă o dată mulțumim. Și regizorul de sunet. O să vă mulțumească domnul Voluntir, cred că mai spre final. La minim beșe. Dragi prieteni, este bine să menționăm persoanele și instituțiile care pun umărul la realizarea acestui eveniment și acum vreau să nominalizez încă o dată cei care au contribuit. Vorbim despre Primăria Glinjeni, vorbim despre Consiliul Raional Șoldănești, vorbim despre întreprinderea individuală Alexandru Melnic,
care fiecare cu modestele contribuții au făcut ca acest eveniment să fie realizabil. Mulțumim! Mulțumim și îndemnăm și altă lume care vrea să contribuie la realizarea lucrurilor frumoase în această instituție de cultură. Și aici aș vrea să, într-un fel, să fac un aviz mic. Noi de mult gândim la un muzeu care ar reprezenta această localitate istorică, dacă doriți, cu tradiții și cu evenimente socioculturale de o certă valoare artistică. Am hotărât, într-un fel, că acest muzeu va fi numit Muzeul Etnografic al satului Glingeni, în cadrul căruia se va regăsi o secție aparte a padelui Mihai Voluntir. Dumneavoastră, dacă nu ați dat pe foc lucruri valoroase vechi, care nu vă mai trebuiesc, nu mai sunt utile în gospodărie, o să fiți bineveniți cu contribuții pentru realizarea acestui proiect cultural. Orice considerați că ar fi bine să se păstreze în muzeu pentru generații, va avea loc de cinste în această instituție. Și acum să revenim la ale noastre. Eram într-o deplasare de serviciu, cândva într-o delegație a Ministerului Culturii la Drochia. La Drochia am vizionat un spectacol. Un spectacol a teatrului muzical dramatic Cupidon. Au prezentat atunci o piesă, Hopa, Hopa, vreau și eu în Europa. M-am îndrăgostit de acest colectiv prin artistismul, prin talentul interpretativ al acestor actori și astăzi avem mare ocazie și plăcuta surprindere, să zic, să-i avem aici ca oaspeți cu dedicații și cu gânduri bune pentru cel care a fost Mihai Voluntir. În fața dumneavoastră, Teatrul Muzical Dramatic Cupidon, orașul Drochia, regizor Petru Abadi. Să mă uit de rălele, bolele și lumea cea rea. Am uitat să vă spun ce piesă vor prezenta acești actori, dar nu, eu nu întâmplător am uitat-o. Dar să o spun, că n-am încotro. Spectacolul se numește Soacra mea e o dulceață. Răpăt, Doamne, răpăt! Mi-aduci onor în casă și tare oi mai mânca. Salut, mami! Salut! Dar ce voi ați venit deja? Parcă era vorba de ora 4. Da, mami, dar a apărut niște probleme și am hotărât să venim mai degrabă. Știi, Jana are așa niște emoții și nu poate să aștepte mai mult. Da, dar eu nu sunt tocmai gata. Și era o problemă dacă mai așteptați o jumătate de ore, doar nu o să apară în halul ăsta în fața unei femei străine. Păi nu-i străină, mami. E nora matale. Cum? Deja e nora mea? Parcă ziceai că vine să fac cunoștință cu ea. Să văd ce, de cine, de unde vine, ce face. Și apoi nu se știe dacă trece concursul. Tu doar știi condițiile mele. Mami, te rog, nu începe ea. De 16 ani, tot calul, îți prezint candidaturi. Dar tu pe patru le schimbi. Gata, de data aceasta, nu mă cedezi. Asta e și pasă. N-am înțeles. Ce e asta? Protest, revoltă, revoluție. Și apoi cum vorbești tu cu maică ta?
Așa poți vorbi doar cu viitoarea ta soție. Adică cu mine. Hello, mami! Eu sunt Jana. Jana Frecu, știți, cu numele de fată. Iar dumneavoastră, să înțeleg, sunteți mamica lui Bobby, doamna Claudia, încântată de cunoștință. Și eu la fel, dar vedeți, nu sunt tocmai gata, nici n-am reușit să-mi scot halatul, bibudiurile ați venit prea degrabă. Nimic, mami, știți, eu am înțeles și m-am convins că graba nu întotdeauna strică treaba. Eu pot să vă aduc cu ceva să vă scot bibudiurile? Nu, mulțumesc, le scot și singură. Dar ce te pricep? Mami! Mami, am vrut să spun că Jana are foarte multe calități bune. A însușit foarte multe profesii. Știi, se pricepe la foarte multe lucruri. Și mult timp? Ai lucrat frizeriță și unde? Mami, ai toată încrederea. Sunt o profesionistă. Am lucrat 3 ani. Uai, mătoare! La un hotel din Roma. Am mai făcut și podul. Cum adică ai făcut podul? Ce, ești inginer și constructor? Faci poduri? Da, o perioadă am fost nevoită și am lucrat inginer arhitect constructor la poduri, la Veneția. Adică ai lucrat pe secotare. Și numai pe secotare. Dar ce, aici nu-i de lucru? Cum să nu? Este, dar aici toată lumea te cunoaște și apoi tarifurile nu sunt prea atractive. Adică salariile sunt prea mici. Da, cei ce dau clienți este foarte puțin și nu aranjează. Care clienți? Păi cei care te servești. Mami. Jana, tu spui că angajatorul, acel care o angajează la lucru. Aha. Dar de fapt, ce profesie ai, matale Duduie? Ai vreo facultate, vreo diplomă, ceva? Mami, Jana a venit să fac cunoștință cu matale, dar nu să faci interogatoriu. Borică, eu vreau să știu cu cine treci tu viața. E dreptul meu de mamă. Eu te-am crescut, eu te-am învățat, așa că... Bobby, nu-i nimic, totul e ok. Mami, da, eu sunt o tânără cu studii corespunzătoare. Am trecut pe la ASM, pe la Olimp, pe la UCMF, am fost și la Sorbona, chiar și la Cambridge. Dar unde e asta? În America, mami, în America. Aha. Ce ai făcut acolo? Le-ai făcut toate? Păi sigur, mami, am făcut studii, practic, am făcut stagii, iar acum fac teza de doctorat la Colegiul Industrial din Bălți. Aha. Dar de fapt, ia să spui, Duduie, ai familie, mamă, tată, frați, surori, neamuri. Dar bineînțeles, mami, sigur că am, dar nu m-am dus baza. Vreau să vă zic că am o familie mare, unită, frumoasă, trăim bine, trăim foarte bine, numai că nu avem unde deocamdată. Dar odată cu căsătoria noastră, eu cred că problema se rezolvă. De fapt, problema e ca și rezolvată în copii. Mie să știi că îmi place casă destul de mare, spațioasă, o să căpem cu toți aici. Gata, s-a decis, m-am decis, o să locuim aici. Păi stai! Doamnă dragă, de-abia ai trecut pragul casei mele și deja vrei să locuiești aici. Dar stați! Voi, Bore, ce e asta? Voi încă nu sunteți căsătoriți, nu-i așa? Mami, te rog să mă ierți, dar noi... Ce noi? Ce noi? Noi deja suntem căsătoriți, suntem soți și soție de 3 zile. Și 3 nopți. Foarte în regulă, cu fotografii, cu video, pot să vă demonstrez. Nu se poate așa ceva! Eu o să mor! Bore, cum ai putut să-i faci tu mie asta până acasă? Doamne Dumnezeu, eu care te-am crescut! Și m-ai învățat. Știu, mami, dar nu mai pot aștepta, eu am deja... Taci, eu mor, tu să taci! Mami, tu bine știi, de ce zici? Nu înțeleg, doar mata singur, nu ți-ai dorit ca Bobby să aibă o familie mare, unită, frumoasă, să aibă copilași și mata să ai nepoței, ai spune, nu-i așa? Dar eu nu așa ceva mi-am dorit pentru voi. Eu pentru el am vrut cea mai frumoasă fată, cea mai bună, cea mai gospodină, cea mai... Corect, cea mai frumoasă, cea mai inteligentă, cea mai gospodină. Băi, uita
Bobby, atunci hai să-l numim, să zicem, Bill. Ca Bill Clinton, președintele Statelor Unite ale Africii. Ce zici, Bobby? Să facem Bill? Eu știu că îți place și Bill. Oare, ce ai făcut cu viața mea? Doamne, dar nu te mai omoară, dacă totul e ok. Nu nimic, eu vorbesc engleza. Mami, uite, eu acum îți torn un pădărel cu whisky, tragem o țigară cu aromă de coca și în 5 minute îi faci fresh. Tu și bei și fumează! Oare, ce ai făcut cu viața mea, băi? Doamne Dumnezeu! Dacă ea... Mami, dacă vrei să fii în rând cu societatea, păi trebuie să te ții pas cu societatea. Și apoi nu te căsnetă dacă nu s-a întâmplat nimic catastrofal. De fapt, Bobby a obținut tot ceea ce vroia ei măta. Numai că așa dintr-o dată, fără prea mare efort. Cum adică tot așa dintr-o dată, fără efort? Ce vrei să-i mai spui cu asta? Mami, noi ți-am pregătit o foarte frumoasă surpriză. Ce fel de surpriză? Eu nu o să rezist! Eu o să mor! Bobby, spune care e surpriza. Eu nu pot, eu am emoții. Ok, o să fac eu bine. Copii, eu vreau să-l prezint mica mea familie. Copii, hai veniți la mami. Așa, asta e Suzy, de foarte... Așa, asta e Isabela. Are un talent extrasens. Salut, Isabela. Avut noroc la nevoastră, gajele. Așa. Iar asta e Florentina. E cea mai frumoasă. A fi top model. I-abia în clasa 4, ca să fie ce succes are. Așa. Și mai avem și un băiețel, dar e foarte bine. Dar să știți ce talent are. Se-i implică și cariera artistică în Paște. Ăsta e Nicolae Sunat în picioare. Asta ne prezint. Așa. Ei, acum dacă toată familia e prezentă, mami, noi ți-am mai pregătit o surpriză. Eu nu o să rezist, mai întâi să facem cunoștință cu bunica. Eu vreau să vă prezint pe bunica voastră. Faceți cunoștință cu ea. Asta e bunica voastră, Clodii. Ura! Că eu nu fiți bunică, Paul! Și pe mine nu mă cheamă Clodii, ci doamna Claudia! Unde ești, bunică? Noi, pe unde am trăit cu mama, pe eu am făcut eu cu bunicuță. Ba chiar câte două. Dar mai țineți minte când am trăit la tăticul în șașă, am avut 7 bunicuță. Și tătii ne iubeau. Dar cum ar tare una, nici nu avem și face. Vedeți cât de drăguți bunici, mami. Și eu sunt sigur că în cel mai scurt timp o să-i îndrăjiți și ei o să vă iubească foarte mult. Copii, ia spuneți, o iubiți pe bunica? Da! Tare, tare? Da! Ia să vedem cât de tare. Ia? Doamne, tu chiar nu mă văd, Doamne, Doamne! Dar eu vreau să facem un Dar eu vreau să văd garderobă matale. Ce rochi pădiene! Dar eu am un inel de aur cu o cheatră frumoasă, care tot aduce noroc la casa omului. Matale, că ești bunica mie, pot să dau 100 de euro. Hai, aduci noroc la casa omului. Poate eu prim cumva, că mă întreabă. Da, bine copii, haideți să lăsăm pe bunica puțin în pace, că noi nu ne-am prezentat pe toți membrii familiei noastre. Cum aici că nu toți mai sunt? Doamne Dumnezeule, și asta, Doamne! Păi, mami, nu ți-am spus că nu suntem o familie mare, unită? Păi cum puteam eu să o las pe scumpa mea mămicuță să trăiască separat de noi, în chirie, departe de copii, de mine, de ginere și mai ales de scumpa și scumpa Uscră. Faceți cunoștință, mămica mea, Cleopatra. Să fac cunoștință cu mama soacră a fiicii mele și viitoarea mea Uscră. Bine te-am găsit, Uscră mea dragă! Hai de tine, în sfârșit, fata mea
12-lea, tata? A 13-lea. Și partea 13 nu-i bună. Eu zic să-l punem pe 15, că-i mai cu noroc. Copii, liniștiți-vă că bunica noastră trebuie să se gândească cum să ne amplaseze și să ne aranjeze cât mai confortabil în locuința ei aceasta luminoasă. Doamne, ce bine că în sfârșit avem și noi un loc ușor. Costi! Costi! Bunică, dar noi am uitat de bunelul. Bravo! Bunică, era cât de ce să uităm de el. Dar el pentru voi este străbunel. El este bunel pentru mămica voastră, dar pentru mine este tată. Așa? Da! Da! Ați uitat? Nu! Cum voi și pe străbunel l-ați carat aici? Dar la mine nu-i cochean, nu-i asil de bătrâni! Oameni buni! Măi bune, tu vezi ce-ți faci în casa asta, ori ești chior, băi! Mami, dacă Jana mi-a pus condiții. Care? A spus, ori vine cu toată familia să trăiască în noi sau nu vine nici ea. Și iată. Și noi am acceptat. Și iată am venit. Aduceți-l pe bunelul nostru scump. Copiii! Atent, copii, dați-mi ceva să mă rege, bunelul meu. Pușcă n-a Ei, acum dacă toată familia este prezentă, noi, mami, ți-am mai pregătit o surpriză. O foarte plăcută surpriză. Încă una! Ce fel de surpriză, Doamne! Flori, anunță tu surpriza. Păi eu vreau să anunț. Da, lasă că eu anunța eu. Urmează să cânte cel mai mare artist al familiei noastre, Romeo Țumburuc. Cântă de dragoste. Păi mai bine și la engleză. Măi, Romică, cântă mai bine la țigănești. Cât tare frumos mai cânti. E bun, așa va. Bine și de meselele împrejurul nebun. Bine și de meselele împrejurul nebun. La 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 Cuscre, dragă, ai văzut ce talent are băietul ăsta? Băietul ăsta trebuie dat la școală, la conservator. Dar conservatorul ăsta e cu contract. Și noi ne-am gândit că n-ar fi o problemă pentru mata, dacă mata îi plăti contractelul ăsta pentru băietul ăsta așa de talentat. Și mai are 4 ani. Și cât e contractul și ăla? Ei, Cuscă, dragă, pentru mata o nimică toată. 20.000 de lei și în fiecare an. Doamne, cât, Doamne! Spune telefonul. Sună la 112. Și spunea că Mike tai tare ca o stâncă. Dar noi prea multă dinamit a spus. Sună la 112. Alo? Mami. Alo? Întărești, Cuscă? Că ai treabă de azi înainte. Familia e mare. Alo? Alo? 112, da. Cupidon! Du-te în partea aceea, te rog, du-te în partea aceea. Nu-mi sta lângă mine. Frumoși, talentați și ne-am închinat. Aplauze. Îl invităm în scenă
domnul Boris Volontir, șeful Direcției Educație, Învățământ, Tineret, Sport, Atletică și etc. Mulțumesc! Bună ziua, lume bună și frumoasă! Sunt onorat să mă aflu pe această scenă și emoționat să particip la acest eveniment. Cu mare responsabilitate vin în fața dumneavoastră, fiindcă atunci când vii la un eveniment să vorbești despre Mihai Volontir, trebuie să o faci foarte atent și cu o mare responsabilitate. Dar ca să nu țin în suspans această trupă, dați-mi voi mai întâi să dau citire. De fapt, n-am să dau această citire diplomei. Vreau să felicit această trupă de teatru venită tocmai de la Drochea cu participarea la acest eveniment. Să știți că noi ne mândrim să avem cât mai mulți oaspeți în satul nostru la baștina lui Mihai Volontir, fiindcă domnul a meritat și merită cu mult mai mult decât ceea ce facem noi. Vă felicit cu această participare, dragi echipă Cupidon. Vă doresc sănătate, inspirație și participare cât mai activă, dar nu știu cui să-i... Doamna! Multă sănătate și succes în continuare. Să trăiți, să înfloriți, să participați la alte evenimente. Ziceam despre Mihai Volontir, se vorbește cu mare atenție. Eu, probabil că multă lume m-ar invidia, fiindcă ceea ce viața lui Mihai Volontir o știu nu numai din cărți, o cunosc și de la părinții mei și din întâlnirile cu dumnealui. Mihai Volontir a fost un om de o mare omenie. Da, mulțumim frumos ca să nu vă ținem în... Mihai Volontir a fost un om de o mare omenie care a... Deci, celebritatea și-a căpătat-o nu fiind promovat prin cineva sau prin... Dar și-a căpătat celebritatea sa prin felul său de a fi. Mihai Volontir era un practicist, așa, poate că nu a avut atâtea școli mari, dar înainte de toate a avut experiența vieții. Mihai Volontir a fost un mare patriot, a fost un îndrăgostit și un împătimit a acestui pământ și a satului. Să știți că de fiecare dată când aveam ocazia să vorbesc, tot timpul se interesa ce mai face cu tare sau cu tare om, ce se mai aude prin sat. Iar chiar în ultima perioadă de timp, ceva timp înainte deja de a pleca din lumea asta, a solicitat, a vrut apă de la Roșie și am trimis prin cineva. Tot timpul era cu mare dragoste de sat și de țara asta. Iar cei care uneori mai rup din context și zic că Mihai Volontir era și un moldovenist, da, poate, dar el știa precis, știa ce limbă vorbește și din ce neam face parte. Eu zic, noi la capitolul promovare a imaginii lui Mihai Volontir mai avem încă mult de lucrat, dar nu vreau să deschid alte paranteze. Eu felicit acest festival și inițiativă și eu cred că festivalul va dura în timp, fiindcă este ceva deosebit care nu se regăsește în întreaga Republică. Doresc tuturor actorilor care vin în această scenă și care vorbesc, care joacă scenele lui Mihai Volontir, să le joace cu mare atenție, să promoveze neamul nostru și valorile noastre naționale. Să vă mai fac o leacă de loc?
Așa. Și să fiți sănătoși cu toții, să ne mândrim, fiindcă Mihai Volontir, cel care îl avem, da, raionul Șoldănești are multe personalități, am vrut să spun, și dacă ar fi să facem așa o alee a personalităților din raionul Șoldănești, noi avem multe, dar noi aici ne mândrim cu Mihai Volontir, că este al nostru. Multă sănătate tuturor, mai ales artiștilor, dar nu aș vrea să scap cu momentul să felicit și toate doamnele cu sărbătoarea care deja a trecut, să aveți un 8 martie veșnic, nu doar de 8 martie, dar în toată ziua să vă simțiți, Doamne, așa, cele plăpânde, protejate, și să ne mai iertați că noi bărbații, că mai uităm câteodată ce avem de făcut. Multă sănătate la toată lumea și succes în ceea ce faceți.